Primul pas înainte de echilibrarea roților, eliminarea pietrilor, ca să nu vă spune la echilibrat. Să nu dați bani degeaba. Mai ales în această perioadă, dacă vreți să eliberați, să echilibrați roțile, va fi aglomerat. Și sigur nu o să vă ofere prea multă atenție meseriașul. În 30-40 de grame tot au la un loc aceste pietricele, da? Ia uite. Una câte una. Dați seama când dau cozi cu 4-5 mașini la rând. Nu o să stai să facă treaba asta. Mă interesează încasările, nu? Și atunci riscați ca într-o curbă să vă fure mașina. O șurubelniță simplă, puteți scăpa de un stres inutil. O treabă de 2-3 minute care vă poate salva viața. Și țineți cont că anvelopele sunt aduse din Germania. Dacă ar fi rulat în România, ar fi fost mai multe pietricele. Odată ce aceste pietricele dispar, e posibil să vă joace volanul autoturismului. Și într-o curbă de 90 de grade riscați viața dumneavoastră. Poftim. Acum se pot echilibra în maximă siguranță.